Așa cum bine știți, departe de lumea aceasta pe care o cunoaștem, există un tărâm fermecat, un tărâm al zânelor. Acest tărâm este al unor zâne tare micuțe și nemai văzute frumoase. Într-o bună zi, în acest loc fermecat, s-a născut o zână tare frumoasă. Aceasta a apărut pe lume cu ceva special și diferit, cu un lung și bogat păr albastru. Având părul albastru, celelalte zâne se uitau ciudat la ea. Nici nu acceptau să se joace împreună cu aceasta. Astfel, poreclind-o, zâna cu părul albastru. Toate zânele râdeau de ea. Zâna cu părul albastru, simțindu-se singură, abandonată. Fără niciun prieten, aceasta stătea singură zile întregi, neavând pe nimeni alături. Să-i poată destăinui visele, întâmplările, dezamăgirile, bucuriile, dorințele. Astfel, zilele trecură, până când, într-o seară, auzi, plângând, o zână. Fără să mai stea pe gânduri, merse la ea de îndată să vadă ce s-a întâmplat. Aceasta visase foarte urât, un coșmar, înfiorător o speriase. Zâna cu părul albastru o asigură că ei va fi alături până dimineață și că nu va lăsa nimic rău să-i se întâmple. În cele din urmă, zâna adormise, iar zâna cu părul albastru a început să o mângâie, când, deodată, coboruse o lumină uriașă, o lumină magică, care înlătură coșmarul și o ajută pe zână să viseze frumos. Acea lumină apăruse datorită puterii zânei, zânei noastre, cu părul albastru, o putere pe care doar ea o avea și cu ajutorul căreia ajuta tot ținutul să scape de coșmaruri și să viseze frumos. Acest har a făcut să fie acceptată, iubită și apreciată de toți ceilalți. Așadar, țineți minte, nu aspectul contează, ci mai degrabă ceea ce se află în interiorul nostru, forța noastră specială, de care poate nici nu știm, dar într-o bună zi va ieși la iveală. Trebuie doar să căutăm cu atenție.